așa și zilele mele să ai la. Mai până dragoricic, mai până dragoricic, mai uite cât e mă mănâncă, uite cât e mă mănâncă, principală, extragerea și prelucrarea minereului aur argentifer și prin hotărâre de guvern s-a luat obiectul de activitate. Am intrat în conservare, pază și monitorizare și am avut o activitate secundară, am putut acolo și o activitate muzeistică, să avem ceva activitate fiscală, să pot să nu folosesc de banii ăsta. Este nu un muzeu de adevărat, și aici unde ați intrat este vechiul sediu a exploatării miniere, care sub impactul proiectului minier, unde vizităm noi. Este încă resursă geologică, se poate extrage aur. Noi am făcut un amenajament turistic, pentru că zona pe care o vizităm împreună s-a abandonat. De prin 1965 am considerat un numărul 3 ca importanță, ne-am concentrat în alte masive muntoase și am făcut un traseu să intrăm cu turiști organizat din vechiul sediu, dus întors, am amenajat galeria, intrăm într-o ținută obișnuită, vorbim la suprafață despre tehnicile de procesare, puteți să admirați un lapidariu. Am păstrat aici și în timp s-a făcut un astfel de lapidariu, s-a găsit în casa omului, în grădină, am făcut niște săpături noi, sistematice, a fost la mine într-o zonă antică de habitat și zonă sacră și am adunat un lapidariu, mai 7 monumente funerare, 37 de altare votive. Păi să știți că s-a derulat la Roșia Montană, am zis ceva de corporația străină, un program național de cercetare arheologică, derulat prin Muzeul Național de Istorie. Oameni buni, au finanțat cei de la investitorul străin pentru a descărca de sarcină arheologică. O muncă pită bună, mulți specialiști, arheologi, profesori, cărți și așa mai departe. Se dovedește că atunci când s-au retras fondurile, nu mai face nimic. Și s-au descoperit aceste zone de habitat, s-au descoperit multe artefacte, așteptăm să fie și ele expuse într-un viitor mai glorios. După 3 metri în spatele meu coborâm un plan înclinat, cu trepte de beton, cu balustradă, printr-o galerie mai largă și ne ducem subteran la Galeria Romană. De la baza planului înclinat sunt vreo 200 de metri de mers orizontală, primii 40 de metri sunt această galerie mai largă și apoi intrăm în galeria trapezoidală, o să vă descriu acolo, 2 metri pătrați în secțiune transversală, mai mult de 100 de metri de mers în această galerie, până într-un loc mai larg, este conexiunea cu mina modernă care poate ieși aval de parcare la 1 km, este o conexiune cu modelul din stânga mea la 300 de metri diferență de nivel, pe sub parcare, pe sub incintă, sunt galerii, sunt 150 de km de galerii. Se simte un pic de curent de aer pentru că noi suntem spre baza munților, diferența mare de nivel creează o aerisire ascendentă în perioada asta și ușa vrea să rămână deschisă. O să vă rog un bărbat care a intrat ultim, eu merg în față, să închideți ușa din interior, restul sârmulică până după tot să mai oprim din acest tiraj care conectează suprafața cu subteran. Partea a doua este aici cu utilajele, cine rog la mine, puteți aștepta aici la soare sau la umbră, cam o jumătate de oră să venim de acolo cu grijă, planul înclinat, să nu alunecăm, balustradă, să nu uitați de ușă. Chiar că e curent. Trebuie să avem antenă aici. Nu știu, poate. Foarte tare intrarea asta. Coborâm vreo 100 de metri. Foarte tare.
Până aici se vizitează turistic, se observă extinderea lucrurilor minere în jurul nostru cu forme mai largi, fără susținere. Piatra este tare și în marea majoritate a locurilor galeriile au rămas cum le-au lăsat minerii. M-am lăudat la intrare cu o zidărie de bolțari, am spus că unele lucrări importante se permanentizează, însă știți că marea majoritate a galeriilor de la Roșia Montană fiind executate în roci de tărie medie spre mare, în roci stâncoase, nu trebuie susținute, și rămân cam cum le-au lăsat minerii. Ce în spatele, acolo unde apre noastră, în spatele noastră, aici avem galerii moderne. Marea majoritate a galeriilor sunt de genul ăsta, mai largi, mai bruse, sunt de cercetare, galerii de exploatare, abataje, planuri inclinate, puțuri suitoare. Eu vreau să vă invit la un burete marin, la un bloc cu 19 etaje, pe 4 km pătrați, pe diferență mare de nivel, vreo 300 de metri, de la cel mai de jos până la cel mai de sus, sunt câteva sute de metri între aceste etaje. Peste tot activitate antică, medievală, modernă și recentă. Deci nu într-un loc s-a lucrat pe vremuri, aici și într-un alt loc modern. Nu, s-a lucrat peste tot și în toate perioadele de timp. Aici unde este noi numărul 3 ca importanță, deasupra noastră avem 4 etaje, mai avem vreo 3 de desubt, suntem la aproximativ 100 de metri sub pământul verticală și la vreo 200 de metri pe orizontală față de șosea. Această zonă a fost abandonată treptat în 1965, extinzându-se și în alte zone. Am constatat că trebuie începută exploatarea la suprafață și din 1970 s-a început o exploatare în carieră deschisă. Din 1985 nu mai avem exploatare în subteran și vom exista și cercetarea după 1989. Munții ăștia rămân sub forma unui Schweizer. Și de fapt asta este primul palier al peisajului cultural de la Roșia Montană. Evoluția asta a tehnicilor miniere din antichitate până în trecutul nostru recent, ceea ce e unic pe planetă. Între cei aici, destul de urâte galeriile astea, mi se par chiar arhaice. Asta ar fi cumva, știu eu, clasate ca un vechi, nu? Astea mi se par ce urâte. Între cei aici, asta e perforare în pușcare. Îți facem găuri cu perforatorul sau manual, punem praf în pușcă sau dinamită și asta este perforare în pușcare. Între cei aici și zidăria de bolțari se află galeria romană. Am fost cu toții, cred că atenți mai mult să ne murdăriți, să ne lovim, însă pe măsură ce și uitați-vă cum arată galeria, pentru că una dintre caracteristicile lucrării minere antice, se vede foarte bine acolo, sunt mulți metri pe care am parcurs împreună, este forma trapezoidală în secțiune transversală. Cu grijă făcută galeria antică, poate cu tot atât de multă pricepere, cât încercăm noi, în perioada modernă, să asigurăm accesul și siguranța minerilor în subteran. Pereții aceia înclinați descarcă presiunea muntelui și deoarece piatra este tare, nu nevoie de susținere, galeria asta până am văzut acolo de aproximativ 2000 de ani. Este un loc pe unde noi ne plimbăm. Oare cum erau plecați? Oare ce hrană aveau? O să sting instația electrică, v-ați luat antene? Nu. Nu? Dar ce faceți dacă se curentul? Că eu am lampă, dar lampa mea. Aveți antenă? Telefoanele? Ce faceți cu ele? Dar cum le țineți? Că vă dau daltă și ciocan. Cu un trighinți, cum le... Vedeți pe ce ne bazăm noi? Pe site, ne bazăm pe telefon. Eu vreau să vă închipuiți, să vă dau o impresie, ce spune, o găsiți și în cărți. Este aici o senzație și o experiență, vreau să zic, non-propozițională. Eu cred că m-ați gândit că într-o clipă mine alea viața. Aici gândurile s altfel. Aici trebuie să ne împărtășim cunoștințele, trebuie să ne întrajutorăm ca fiind numai și de aici. Iluminatul în antichitate nu se ducea pe telefoane. Eu vreau să vă dau o idee, oare cum era acolo, acum mii de ani, când noi ne plimbăm, am intervenit asupra galeriei decât pentru a putea vizita turiști, să văd în preț urmele uneltelor. Galeriile au fost cioplite manual, dalta și ciocanul. Au fost bătute cu drugi de fier, folosind baroasele în peretele stâng. Se vede preț urmele uneltelor. Se vede cât avansau zilnic, sunt niște urme verticale, o să puteți sesiza un fel de zigzaguri la tavan, care sunt în funcție de tăria rocii, în funcție de unelte, în funcție de forța minerului.
Se lucra 4 ore, se lucra 6 ore, se lucra 10 ore, ceea ce am venit noi în câteva minute s-a parcurs în 3 luni de zile. Roca degajată manuală era pusă în coșuri de nuiele și transportul ducea cu spinarea. Vedeți ce bine făcută galeria? Încerc să vă descriu așa, să vă transmit că acolo lucrau niște profesioniști, un sclav, nu știu să facă așa ceva. Și romanii nu stăteau aici. Romanii stau acolo afară, pe la birou și colectau aur. Aici au lucrat niște iliro-dalmatini, care sunt din sudul Dunării, tot urmașii ai tracilor, sunt folosiți și de regim maghiar. Sunt cooptați de Imperiul Roman să scoată aur și sunt prost plătiți față de culegătorii de măsline din Grecia. Habsburgii vor că interesa populația locală alături de regim maghiar să scoată aur. Iar o corporație străină ne va vizita pe noi pe la arhivă să afle așa, just like that, sau over the night, unde este un zărcământ de genul cel de la Roșia Montană. Încerc să vă dau ideea unui minerit care s-a știut din cele mai vechi timpuri până în trecutul nostru recent. Nu e ușor să găsești o astfel de resursă și acum e destul de complicat, că ne trebuie cercetare, luăm probele astea, analizăm geochimic, facem foraje, explorăm, facem prospecțiuni și aplicăm metode de exploatare. Știm exact ce conține piatra. Am vrut să vă spun de ce galeria se numește romană. În pereții sunt niște găuri scurte, la circa 1 metru și vreo 40 față, 1 metru jumătate față de bază. Zonele uscate, o să vedeți niște nișe unde se fixau sursele de iluminare. Niște vase ceramice cu capac și cioc, numite opaițe, un fel de candele pentru ulei de măsline. Datorită uleiului de măsline, galeria se numește romană. Imperiul Roman vine cu ulei de măsline, însă avem galerii fără nișe în pereți. S-au găsit lemne de la susținere, s-au găsit baghete de lemn și noți de la torțe. Și avem multe galerii antice, nu numai aici. Există o cantitate mare de aur a dacilor. Dată cu carbon 14 ne vorbesc despre galerii pre-romane, tot în formă de trapez. Asta e unic pe planetă. Înseamnă că nu romanii au inventat extragerea aurului. Și încerc să vă dau ideea unor oameni pricepuți care au practicat aceste lucruri învățându-le din tată în fiu, din generație în generație. Munca asta ne încruzește. Ceea ce pe noi ne-a uimit, că am vrut să vă dau o idee cum am fi noi să ne apucăm. Nici nu ne putem închipui cum ar fi aici. Cum să creăm noi cam 50 de kilograme în spinare. Iozdanul e de dus, nu? Deci eu am zis, vine tata să ducă Iozdanul că nu mai să 50 de kilograme în spinare. Dacă nu scoatem piatra, mai mâncăm asta. Complicată activitate. Găseau aur învățând de la cei mai în vârstă cum să se orienteze față de suprafață, cum să execute lucrările minere și cum să deosebească mineralizația care însoțește metalul prețios. Ultima intersecție transversale, s-a intrat bucată de bucată și ultima intersecție sau prima cum a venit este locul unde mineraliștii au găsit un filon aurifer. Au găsit crema tortului, au găsit vena muntelui, nu are formă de tub, are formă de stran. Este foarte bogată în zona aceea. Aurul se vede cu ochiul liber, firișoare, lamele, dendrite, paiete, grăunți, schije, bucăți mari, 3 kg, 10 kg. S-a scos bucată de aur dimineața, s-a rupt calul în drum. Cum găseau filoanele astea? Vedeți cum a venit galeria perpendicular pe filon. Fabulos. Dacă pe munte crește mesteacă și cimbrișor, în interior este aur. Avem o legătură între vegetație și mineralizație. Să nu am pierdut legătura cu Dumnezeu, cu natura, cu noi înșine. Noi pe ce ne bazăm? Pe telefoane? Ați văzut că m-am întrebat pe ce urmă? Pe science, nu? Ia că de aici promovăm 5 speți britanici, ne spun nou și ne plimbăm pe stradă. Și cum era aia, plăcea aia cu speția britanici. Noi după aia ne luăm acum că se încălzește planeta, ba se răcește, ba mâncăm nu știu ce. Deci, pe vremuri, minerul mai tânăr se baza pe minerul mai în vârstă. Topografie, geomorfologie, rezistența rocilor. După ce ne pică mina în cap de câteva ori, ne învață bunicul să facem pereții inclinați. Dacă nu brumă, la prima brumă a timpului rece, se vede urma filonului, se transmite la suprafață și împărtășeau cunoștințele. Și mereu mai vârstă învăța pe minerul mai tânăr, că atunci când lovește cu ciocanul și sar scântei, este pirită, aurul prostului. Minerul nepriceput se duce cu pirită, zice că e aur. Pe o bucățică de marmură rămâne urma maronie, sulfură de fier. Se întrajutorau și slăveau pe Dumnezeu. Așa a fost tratată această, nu o simplă meserie, că de multe ori suntem întrebați acum ce job ți-ai luat. Asta nu este job, asta este artă, dată miner, pentru totdeauna miner. Să știți că au făcut școli, biserici, au fost și familii stărite, localitatea s-a dezvoltat de pe urma unui minerit multimilenar, chiar și într-o perioadă modernă, localitatea s-a dezvoltat de pe urma exploatării minere a statului, care a furnizat salarizare. Am avut farmacie, librărie, supermarket și cinematograf. Din păcate, activitatea asta s-a strat. Mai sperăm că partea culturală va oferi viață și va atrage niște familii tinere. Și cum vom atrase pe vreo familie de medici, de ingineri, de profesori, nu știu dacă se va întâmpla. Așa am pus pușcajul și am patronat. Însă zăcământul au fost cunoscuți și s-a încercat o modernizare și o exploatare la suprafață, deoarece mineralizația este diseminată. O tonă de piatră este 1 gram de aur, 6 grame de argint, de aceea trebuie exploatat la suprafață. Pe vremuri se căutau, găseau și exploatau zonele bogate.
Și noi le-am căutat, le-am găsit și le-am exploatat și de aceea ne-am mutat la suprafață. Deci o viitoare exploatare minieră, indiferent ce nu face, eu, dumneavoastră sau alții, trebuie să fie la suprafață. Cine a mai propus cu galerii, n-a știut despre ce vorba aici. Am avut arhiv, am avut documente, am avut hărți să vă prezint și la pavilon faptul că ne-am cunoscut bine zăcământul și propunerea de exploatări la suprafață nu sunt noi. Și vreau să transmit această idee de minerit multimilenar, că de multe ori s-a lăsat impresia că cei de aici, pe vremuri sau model, n-au știut. Din păcate n-a reușit modernizarea și am dat un bare. Imperiul Roman a dus vreo 500 tone de aur din Dacia. De-aia frumoasă Roma. 100 de kilograme de aur săptămânal duceau din zona auriferă, mai ales cu vârf al exploatărilor miniere aici. Habsburgii au mai dus 500 de tone. E frumoasă și Budapesta și Viena. Mai avem. Pentru noi nu ne mai trebuie. Nu știm ce să facem cu resursa. Iar partea culturală, cred că mai ultimul gând a vreunui guvern de pe planetă. Ne-am blocat cumva într-o panză monitorizare, conservare, într-un proces de arbitraj internațional și într-o declarare a patrimoniului mondial pe kilometri pătrați aici, care încă n-au un plan de management a sitului. Este o problemă cu apa asta, nu? Ce cu ea? Că ne-am tot interesat de cianură, nu? Ați auzit de cianură? De ce ați venit la Roșia Montană? Am întrebat oamenii de ce au auzit de Roșia Montană, televizor, au vorbit nu știu cine, de corporație, de cianurație, de distrugerea munților, dar cu apa asta ce? Vereș, poate abru banio. Poftim? Zice că minele abrudurile de pe pârâu însângera. Știm de pe Haltuzifina, Transilvania. Nu ne preocupăm de apa asta. Nu, numai de cianură, dar nu a fost de cianură. Dar apa asta este toxică. Nu știu ce cu ea. Are pH de 2, suspensie de zi, seamănă cu Coca-Cola. Dacă beți, vă luați la sticla la propagaj la rezervor, că e gratis, așa de bună, are... Da, 10 litri pe secundă, da, se duc în pârâu, e pârâu mort. Da, se face așa, merge până la Brudelul în Alie și are și un mune și ce? Am părăsit zonele astea, ne-am preocupat de UNESCO, nu? Trebuie curățate zonele astea, trebuie ecologizate, trebuie atașament și apoi să ne dăm lumii întregi cu această zonă pe care oricum o știm, că pe galeria asta intrăm de multă vreme. Că dacă lumea ar fi fost preocupată să vină la Roșia Montană pentru partea culturală, ar fi venit mai de mult. M-aș fi așteptat în 2006, când s-a închis mina, să fie aici plin de turiști, să spună, bă, stați, nu plecați, stați, trageți tare aici. M-a venit nimeni. Apoi în 86, cine să vină aici? 96, în 2016, veneau la corporație noi. Eu rămân ultimul, mă asigur că nu rămâneți pe această cotație. Au un mare interes pentru aur, deși pe același traseu. Mai surprindeți odată forma aceasta, arătați tuturora, forma de trapez, galeria aceea minunată din antichitate. Ieșim pe același traseu, vă prezint un pic utilaje la suprafață, mergeți să vedeți și pozele cu mineritul țărănesc. Ieșim tot înainte până la Trețe, le urcăm și vedem partea a doua. Aici e pentru... Da, niște de opaiță. Pentru opaiță. Se văd și alte părți mai uscate, spre ieșire, o să vedeți și mai bine conservate. Totdeauna m-am gândit că mineritul e greu și cu condițiile de azi, cu lumina, cu asta, să le faci la flacări, la de capul nostru. probleme și cu aer, cu fumul, cu orice. Vai de... Ce hrană și având atunci. Mai sunt și alte galerii trapezoidale, nu chiar dacă nu sunt... 8 km în aha. Mulți ăștia sunt considerate a fi cele mai bine conservate bine antice de pe planetă. De unde n-am mai sunt. 4 etaje, 3 de sus. Vorbesc ca și galerii. Galeriile, da, etajele sunt construite din galerii, sau spații goale, apataje, Da, și Nu, este o ventilație normală. I-am închis ușa, care se trage curentul și acum e o perioadă când începe să se egalizeze temperatura. Dimineața a fost cam
4 grade, 5 grade. Da? Și atunci nu prea se simte ușor, dar acum când se schimbă aerajul, până pe sfârșitul lui noiembrie, când începe să fie mai consistent, atunci aerajul va fi descendent. Și asta ce-au fost. Gaură de Aici căiți. s-a oprit, s-a terminat zona bogată. Aici s-a găsit filonul. Și vede la dreapta cu galeria, am mers 40 de metri. Nu cred că tu le vedeți deasupra, acolo, înclinat. Așa erau meseriașii mici, dar au fost cunoscut. Dar de ce crezi că meseriașii erau mici? Dacă nu facem o putere în filonului, nu m-am zis că le rezultat aspirare de producție, galeria ca să sufli pentru menia înalt, costă, ia timp. Nu e rostește, e timpul nici nu mai bani. Galeriile trebuie să fie optime, mai fac un pic de aer, să nu moară aici fixați. Ăsta era aerajul pe vremuri. Și modern, ne-am bazat pe aeraj natural, este o schemă de aeraj complicată la Roșia Montană, pe kilometri. Pe timpuri, chiar până în trecutul nostru recent, s-au extras zonele bogate, care din cantități mici de material furnizau mult aur. Și ajungerea la acele zone bogate se făcea cu galerii de genul drept în stânga. Asta e intrarea tipică, se numește galerie de coastă. Era practicabilă prin 1992 și de unde am stat s-ar putea ieși prin această galerie, însă n-am mai făcut mai intrarea. Unde stăm noi aici cu filajele, este rezultatul săpării galeriei, se numește haldă. Intrarea în galeria antică a fost aval de parcare pentru acele case. Ce am văzut noi astăzi este experiența sutelor de ani de merit. Acolo este un munte în spatele nostru, deci prevârșul lui 300 de metri. Râpele acelea galbene sunt rezultatul săpării noastre de galerii. Deci așa începem, despre vârf spre bază. Acești munți ai Roșiei Montane au scos aurul la suprafață. Aurul s-a găsit pe vârful muntelui, aurul s-a găsit în râu, aurul s-a găsit în interior. Și așa, de-a lungul timpului, în mii de ani, s-a realizat această fantastică rețea de galerii, care este și sub noi, și sub parcare, și sub casele din sat. Se mai află și un munte la dreapta mea, a cărui vârf l-am retezat. Deci o exploatare mină la suprafață, a început în 1970, subteranul s-a abandonat, iar pe viitor ne gândim la numărul 1, numărul 2, numărul 3, de desubt, aval, ăsta este pământul. În jurul muntelor s-a construit localitatea. Centru istoric era un kilometru în munte, zone de habitat antic au furnizat acolo monumente funerare, altare votive, sunt cunoscut. Ăsta este peisajul cultural de la Roșia Montană, subteran, suprafață, frumusețea naturală și istoria sau povestea acestui loc. Până ajungem la zona bogată, scoatem piatra la gura galeriei. Când ajungem la zona bogată, ieșim cu piatra, cu aur vizibil, cu vagonetul, mai târziu, cu mâinile inițial, cu coșurile, cu sacul. La gura galeriei spargem cu ciocanul, punem într-un mojar și cu druși de fier, adăugăm și apă, sfărâmăm piatra, manual. Partea superioară a unui astfel de unelte este mobilă, se numește râșniță. Două mânere metalice, o gaură mai largă, apă, piatră și învârtim. La contactul dintre cele două bucăți cinse de rocă, piatra face făină. Asta este metoda tradițională de sfărâmare și de măcinare. Face manual. Și apoi nisipul aurifer este spălat din râu sau de la râșniță, pe o astfel de troacă, șaitroc se numește, de la trog în limba germană, o mișcare de rotație și tranzacție succesivă. Aurul este greu, are o densitate mare. Și deoarece avem mai mult de 19 grame la centimetru cub, aurul se alege aici în capătul închis, în acest șans, practicat pe partea interioară, ca în America, nu? Sau invers. Mai degrabă invers. Nu știm din filme americane. Bă, dar despre țara asta a brudului, mai zice cineva ceva? Furnizorul de aur al antichității au fost acești munți. Și până s-a descoperit America, furnizorul de aur al Europei au fost munții ăștia, munții metaliferi, la munții Apuseni de Sud, țara aurului sau țara brudului. Interesant acest aspect, vedeți, a unui minerit fabulos care încă se poate atinge, ca familie sau cu asociații miniere, așa s-a lucrat. Piatra mai puțin bogată este măcinată cu utilaje de lemn, două replici. În filmul Fefeleaga vedeți un astfel de utilaj în funcțiune. Unul singur este autentic în România, sau cred că și la București s-ar putea să fie autentic. La Sibiu știu eu sigur că este de aici, la Muzeul Astre, se dus din zona auriferă, în perioada interbelică și apoi montat la Muzeul Astra. Două replici pe care le-au folosit Dan Pizza și Mircea Veroiu pentru filmările din 72-74. Au fost montate undeva în munte și au fost construite pe principiul vechi, pe ceea ce s-a practicat aici până la 1948. Comuniștii l-au interzis, comuniștii l-au distrus, meritul ăsta practicat în cadrul unor familii dispare și noi știm de el din cărți, din lucrări de specialitate. Sunt ingenioase aceste ștampuri, de la ștampe în care înseamnă a pisa, a măcina.
Roata cu cupe este legată la un ax cu came și camele astea ridică pelele de pe grinzi, sunt montate câte 3, se ridică alternativ și la partea inferioară se macină piatră. Într-o săptămână cu un astfel de utilaj se puteau zdrobi câteva tone de piatră, 3 tone, 5 tone de piatră. Se aplică combinat aceste metode. Piatra bogată cu aur vizibil este prelucrată cu grijă cu mojarul, cu râșnița și aurul ales cu șaitropul. Piatra mai puțin bogată este măcinată cu așa ceva. Toți lucrau. Bărbații în subteran, oamenii în vârstă, femeile și copiii participau la procesul de transport și de procesare. Mai sus și mai jos. Pe Valea asta Roșie Montane, care are vreo 6 km, s-au adunat până la 1948 sute de mașinării. Să știți că este menționat un astfel de utilaj pe malul Arieșului. Dacă mergeți spre Câmpeni, dreapta de la drumul național, când faceți stânga pe Valea Arieșului, este acolo și o pensiune. Știu de la omul de acolo că are extrase Cate Fulciana, a fost acolo un oronzuzon. În limba maghiară a fost un astfel de ștamp, de vatră de ștamp. Deci până 12 km crată piatra din vârful muntelui până acolo. Și într-o săptămână 0 aur. Sau câteva kilograme. Familii înstărite, vârfuri, coborâșuri. Ăsta este un minerit care vine dintr-o perioadă preindustrială și este surse de inspirație pentru perioada industrială. Ăsta este sfârșit de secol XIX. Nu știu cum se face, că în America nu au avut de lemn. Dintr-o dată s-a inventat așa ceva. Este fratele Ceanu, din desenării Pingler. Am avut 9 bucăți. Reprisile de lemn, ăsta este autentic. În 1969 s-a dezaficat și s-a dus aici cu muzeu. În a doua jumătate a secolului 20 noi aveam încă niște rămășițe de perioadă interbelică sau de tehnică de sfârșit de secolul XIX. Macină e performanță, știți. Un astfel de utilaj macină 10 tone de piatră la 24 de ore. Ne trebuie un motor. Îl amplasăm pe sol și transmite mișcarea de rotație cu curele late de piele în axul cu cabe de la partea superioară. Tijele sunt mult mai grele și zdrobesc la partea inferioră, 300 de kg. Cum același mecanism. Da, de aceea am insistat asupra celor de lemn, pentru că dintr-o dată noi inventăm mineritul mondial, așa ceva. Păi sursa de inspirație este mineritul preindustrial. Noi îl avem aici. Deci trecem printr-o evoluție a acestor tehnici până când folosim flotați. Acolo în depărtare este tehnica pe care noi am aplicat-o până când a încetat. O bandă transportoare, un cilindru acționat cu motor electric. Este o moară în interiorul căruia se pun bile din oțel. Este o moară cu bile, apă, rocă, bile. Facem piatra făină. Asta e procedeul. Trebuie să măcinăm, facem piatra făină, adăugăm apă și substanțe chimice în niște cutii. Gata, sus acolo sunt niște replici. Ce de fer a funcționat, ce de lemn. Asta este uzina de preparare. Dintr-un 1.000.000 de grame de piatră scoatem 1 gram de aur. Asta e procedeul, însă, desigur, luăm din subteran sau de la suprafață și facem prepararea. Punem reactiv colector și spumanți să obținem niște nisipuri unde nu se vede aur. Deci nu obținem bijuterii sau lingouri la astfel de mine. Mai ales când vin grupuri mari de copii, ei vreau să culeagă aur, ei cred că cum culeg merele. Ui, se aură. Aurul se mai regenerează, aurul mai crește. Nu crește pădurea, însă aurul păstrează valoarea sau îi crește valoarea. Punem substanțe chimice, obținem un nisip pe care le tratăm cu cianură la alte unități miniere. Noi am folosit flotanți, însă și asta e toxică. Trebuie să neutralizăm, să vedem ce se întâmplă după exploatare. Din păcate, după 89 n-am reușit să eficientizăm. Noi cheltuiam mai mult decât produceam. Deci jumătate din banii necesari îi primeam prin subvenție, pentru că aur era tezaurizat. Din 2002 Banca Națională n-a mai tezaurizat aur. După 89 s-au întâmplat multe și în alte domenii. Utilaje învechite, management defectuos, birocrație, laissez-faire. Lasă-mă că merge așa, adică am trântit-o rău de tot. Speranța noastră a fost într-o modernizare cu capital străin. Nu s-a întâmplat. Operatorul s-a oprit, corporația la proces de arbitraj, partea culturală așteaptă un viitor mai glorios. Am reușit să păstrăm ceva și din această parte culturală cu accesul subteran, cu aceste utilaje pe care le mai țin cu dinții aici și acolo sub un acoperiș 7 monumente funerare, bani de pe internet. Interesant, ne lăudăm cu patrimoniul mondial. Aia să nu vină ministrul până aici. Aia trebuie să vină chiar aici la noi, cu toate că aici proprietatea guvernului, să știți, aici nu e proprietatea mea. Deci stăpâni, Ministerul Economiei, le ia pe colegul de la cultură, aia vă pun la Roșia Montane, nu atâtea filmulețe, atâtea prostii, atâtea, nu, am văzut pe internet, hai să mergem până acolo, mă pun la primarul. Da, bun, și ce facem? Mai așteptăm să finanțăm cumva. Treau puțin, să știți. Deci pe monumentele funerare aflăm că treau 30 sau 40 de ani. Și se închinau zeilor. Am încercat să le punem pe zone de descoperire. Am cunoscut și noi aceste aspecte, iar partea patrimonial-culturală este știută. Este galeria clasată ca monument istoric încă din 1992. Partea minieră e și cunoscută. Deci cu Roșia Montană s-a mai întâmplat cu mass media, că au tot bătut toba, însă și partea asta tehnico-economică, dar și partea patrimonial-culturală este știută de multă vreme. Să trebuie un pic aranjată și una și cealaltă și scoasă la iveală.
pe o linie sau pe alta. Mergem la pavilion să vedeți mineritul țărănesc și niște poze cu aur, pe din păcate nu au rămas aici bucăți mari. Așa și zilele mele, Să aruncă apă rece, apă rece cu titlul se capă. Deci oprește pe direcție, se observă că între galerii sunt niște planșe care se surpau buit. Au rămas niște caverne care dădeau impresia unei cetăți. S-a calculat volumul acestor dăline și s-a constatat, era cam 200 de pași aici, 40-60 de metri. S-a constatat că perioada de ocupație romană este prea scurtă pentru a realiza atât de mult cu tehnica timpului. Și în 1954, vârful muntelui a fost declarat monument istoric al Menedictului. De multă vreme știm aceste chestiuni ale valorii patrimoniale, culturale, ale Menedictului Roșii Muntan. Din 1970, vârful muntelui a fost retezat. 4 tone de aur s-au extras de vârful de munte, am dezvoltat exploatarea minieră și s-a dat viață satului. Deci a mai fost o idee de protejare, de exploatare, apoi iarăși o idee de protejare, iarăși o idee de exploatare, când vrem una, când vrem alta și ne vrem blocați în aceste motive. Menedictul țărănesc este reprezentat în aceste fotografii, o colecție foto care ne-a rămas nouă la mine, bărbați, femei, copii, se observă că adolescenții participau chiar în subteran, cei mai tineri, 9-10 ani, n-au calul până la gura galeriei, i-a știopărit ceilalți să iasă cu piața, hai de 10 apesări, intra în lumină, ieși la suprafață, tocat, măcinat. Asta este trudă, de multe ori beznădejde și chiar sărăcie. Sunt secvențiale aceste fotografii gândite și amintesc de ceea ce am prezentat la cu galben a dispărut. Se observă că pe măsură ce vom lucra la suprafață, vom dezveli activitatea din subteran și e destul de complicat să se lucreze la suprafață când e destul de găurit. Poate că o capacitate mare este incompletă și poate mai trebuie analizată. Destul de greu să se lucreze pe o astfel de zonă găurită cu capacitate mare. Cam asta ți-am de văzut la noi. Să apreciați aurul și mai mult ca să știu, voltați de și cumpărați. Să gândiți că de la noi din țară 2700 de tone de aur s-au extras pe teritoriul României de-a lungul timpului, nu numai de aici. Avem 100 teritorii. E destul. Eu susțin, îmi place că nu mai avem, e destul de ce să mai stricăm mulți dacă avem destul atât de mult aur.
100 de tone e suficient. Păi nu-i stricăm pentru noi. Dar pentru noi și dacă nu stricăm munții, ce facem cu ei? Îi vizităm într-o joi, în august, sau în septembrie. În noiembrie nu știu dacă o să venim. Sau prin martie, ce foarte frumos, super. Aici, deci, va fi așa o perioadă de asta de august, iulie, august și de septembrie, pentru că gata concediu și dacă e zăpadă nu o să ne trece, că mergeți la pântele de schi. Dacă plouă, o să mai vină 2-3 turiști, pentru că fug tot din munți. De Crăciun, de anul nou, anul ăsta care a trecut, așa s-a întâmplat. Deci a plouat, toți au fugit din munți. Plecat în zone unde e zăpadă. Deci partea culturală, munții ăștia așa frumoși, da? Trebuie aranjați prima dată. S-au exploatat resursă și folosită. Nu? Avem și păduri, avem și cărbune, avem și cupru, avem și pământ, ce mai avem? Și petrol și ce facem cu ele, nu? Are rost, Păi nu mai avem nimic din ce a spus. nu mai avem? Nu sale noastre. Dar cui este? Nu suntem, dar ce? Am dat deja, n-am aflat. Să strângeți la bani de aur pe toamnă, să puteți pe iarnă, pe toamnă, să puneți la cămare. Aveți vacanță pentru Mulțumim frumos! Vreme frumoasă!